Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal, pe Tarot Flor de Lot. Eu sunt Nina și mă bucur ca de obicei să vă am alături la fiecare lectură. Trebuie să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care au lăsat comentarii, care au lăsat like-uri, care au fost prezenți de fiecare dată la fiecare lectură pe care eu o public. Așa că mii de mulțumiri tuturor și multe binecuvântări. Azi voi face o lectură generală, fără limită de timp, o lectură atemporală. Ce înseamnă asta? O lectură pe care voi o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Și cum este un aspect foarte important și eu trebuie să vi-l aduc aminte, dragii mei, sunteți stăpânii propriei voastre vieți. Voi vă construiți propriul vostru viitor, așa că luați decât acele informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane din Zodia Balanță. Desigur, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, poate luna sau Venus sau oricare altă planetă din cartea voastră astrală. Lămurite toate aceste aspecte, am ales astăzi să încep cu niște cărți astrologice și haideți să vedem ce energii ne transmit astrele. Și avem Săgetător, Zodia Săgetător. Imediat vă și explic. O energie care dă foarte multă putere, încredere, entuziasm, dorință de a vedea și a ști lucruri noi. Avem de asemenea cea de-a cincea casă, care ne vorbește de a te bucura de micile plăceri ale vieții. De data aceasta a căzut o carte care este Luna, căzut singurică, și haideți să vedem, dragilor, despre ce este vorba. Cum am văzut, sunteți într-o energie, împrumutați, ca să zic așa, sau poate chiar aveți în cartea voastră natală, aveți Săgetător într-o planetă importantă, poate în ascendent posibil, sau în lună, sau în oricare altă planetă. Sunteți cu energia Săgetătorului, o energie care ne vorbește de entuziasm, de sete de aventură, de sete de cunoaștere. Aveți putere de convingere. Sunteți un pic mai rebeli, parcă nu vă place să fiți închistați, să fiți restricționați de anumite reguli. Și cumva rutina nu este pentru voi. Puteți avea momente în care să fiți un pic mai impulsivi, câteodată posibil să nu aveți pur și simplu chef să ascultați pe nimeni. Sunteți un pic mai, cum să spun eu, încercați oarecum să vă impuneți și nu prea lăsați poate dreptul la replică, pentru că vreți să vă spuneți opinia, vreți să vă spuneți părerea. De ce apare în a cincea casă? A cincea casă care, cum am mai spus, ne vorbește despre a fi mândru de ceva, a face cu pasiune ceva ce ție îți place, ceva care te face pe tine să te simți special. Și avem și acest astru, Luna, care ne vorbește de emoții și de anumite reacții interne ale inconștientului și anumite momente de sensibilitate. Luna ne vorbește foarte mult de acel tu din interiorul tău, ce tu nu arăți lumii, adevăratele tale sentimente interioare. Ne vorbește foarte mult de acea capacitate
maternă vis-a-vis de cei dragi ție, despre anumite răspunsuri pe care le știi. Ne vorbește despre frământările tale și foarte mult de partea asta spirituală. Sunt lucruri pe care nu le spui, sunt lucruri care ți-ar place să le faci, care poate ți-ar place să călătorești, poate ți-ar place să știi mai mult, să avansezi mai mult, sunt dorințe pe care le ții în interiorul tău și sunt, aș zice eu că sunt mari șanse să te decizi, să încerci să profiți de această energie a săgetătorului și cumva să reușești să faci ce simțeai în sufletul tău și poate n-ai spus la nimeni de foarte multă vreme. Haideți să vedem ce mesaj au și zânele pentru voi. Un mesaj pentru dragii mei din Balanță. Exact ce spuneam, ceva care spui, nu spui la nimeni, de fapt, ții în tine și avem ușa secretelor. Care ce te îndeamnă? Te îndeamnă să-ți folosești intuiția, să deschizi, să vezi și o altă fațadă a lucrurilor. Pentru că se deschid uși dimensionale. Avem numărul 5 care îmi vorbește de libertate, de schimbare și de curiozitate, de ceea ce în mod normal aparține, sunt caracteristici care aparțin foarte mult săgetătorului. Într-o perioadă în care curiozitatea, dar în același timp și un pic de instabilitate. De ce? Pentru că se produce probabil în interiorul tău un soi de conflict intern în care tu, ca o balanță ce ești și care în permanență vrei să fii în echilibru, la un moment dat lucrurile astea care vrei să le scoți în exterior, pe care vrei să le faci reale, să le realizezi, cumva ți se par un pic complicate și e posibil să apară un conflict intern, un conflict care să-ți aducă o schimbare. Da? Este un îndemn de a încerca să fii mai flexibil, mai flexibilă și să încerci să te adaptezi. Poate unor noi situații sau poate pur și simplu unii dintre voi atâta timp cât simțiți nevoia să vă manifestați, să faceți ceva de care voi să fiți mândri, puteți să o faceți. Chiar dacă asta înseamnă să încerci să te adaptezi, să încerci să fii un pic mai flexibil. Și cred că ai să poți. De ce? Pentru că, în general, numărul 5 are ca și planetă pe Mercur, care este o planetă a comunicării, a gândurilor, a unei forme noi de a gândi și a comunica. Bun, dragilor, haideți să mergem mai departe și să vedem ce ne spune și tarotul. Ce mesaje, ce sfaturi, ce energii vin pentru voi în următoarea perioadă, dragilor, din Balanță, începând din momentul în care voi vizionați această lectură. Și să vedem. Și avem un 5 de monede. Avem un 5, se repetă după cum observați, același 5 care vi l-au trimis și zânițele. Avem Marele Preot, care este arcanul numărul 5. Foarte interesant. Avem un 6 de bâte, un 4, mă scuzați, este Împăratul și aici avem Împărăteasa.
Avem un rege de cupe, foarte mare aglomerație aici, un 8 de spade, un 2 de bâte și lumea. Dragilor, dragi, situația actuală se pare că este una a faptului că îți lipsește ceva. Poate să fie cinciul de monede, se poate face referire la o lipsă de bani, la anumite adversități materiale. Unii poate au pierdut un job sau pur și simplu vă simțiți singuri, vă simțiți sărăciți de anumite persoane. Poate unii dintre voi, chiar dacă sunteți în pereche, simțiți singurătatea. Cred că nu este o singurătate mai rea decât aceea în doi. De ce se întâmplă poate toate aceste lucruri? Avem un 5 de bâte. Un 5 de bâte care ne vorbește de conflicte. De conflicte care probabil au dus la această situație deloc plăcută. 5 de bâte care ne vorbesc de, cum să spun eu, o situație care e posibil să implice mai multe persoane. Un conflict care e posibil să apară dintr-o situație în care poate voi sunteți sub același acoperiș mai multe persoane, în care voi poate nu aveți, cum să spun eu, spațiul vostru intim, în care poate ca și pereche locuiți împreună cu sora, cu fratele, cu mama, cu tata, cu bunica și mai știu eu cu cine, cu alte persoane, pentru unii dintre voi. Și atunci conflictele astea să țin lanț și te face pe tine să te simți atât de sărăcit, atât de sărăcită. Dacă nu vorbim de acest aspect, aș putea să zic că e posibil ca cumva parcă nu reușești să-ți păstrezi, culmea, acel echilibru, acel calm. Și tocmai de aceea au apărut acele cărți în care simți nevoia să scoți în exterior ceea ce ții în interiorul tău, să faci lucruri care să te bucure. Ce gândești? Și avem împăratul, semnul berbecului. Gândești că poate ar trebui să fii un pic mai autoritară, sau poate că ar trebui să ai un comportament asemenea unui împărat. În sensul în care poate să ai propria ta siguranță materială, să impui anumite reguli, sau poate pur și simplu te gândești la o figură parentală, un tată, un bunic, un frate mai mare posibil sau vreun socru, care este foarte autoritar, cere foarte multă disciplină, cere să îndeplinește anumite reguli. Și lucrul ăsta cumva se tot învârte ideea asta în capul tău, îți tot dă târcoale. Ce nu știi sau ce se ascunde, avem împărăteasa, care ne vorbește despre semnul Taur, poate vă spune ceva acest semn. Ce nu știi, faptul că lucrurile se vor îmbunătăți, sau nu știi că, cum să spun eu, că poți să fii mândră de tine, că poți să te ocupi mai mult de tine și că vin lucruri pozitive în viața ta, chiar dacă poate acum nu le vezi. Într-un trecut apropiat avem Marele Preot, se repetă din nou semnul Taur, și se pare că ori ai avut o situație care a ținut foarte mult de tradiții, a ținut foarte mult de respectarea anumitor reguli.
ori poate chiar a existat în viața ta cineva, poate din zodia Taur, o persoană care, cum am mai spus, destul de tradițională și aș putea să spun chiar și împăratul ține foarte mult la tradiții. Da? Cumva, cum bine am văzut încă de la începutul lecturii, se vorbea foarte mult de a fi rebel, de a ieși din tipare, de a ieși din acele reguli stricte, de a nu te mai conforma cu anumite lucruri. Și într-un trecut nu foarte îndepărtat, se pare, ori ai cerut sfatul cuiva de încredere pentru a ști cumva ce ai de făcut, pentru a încerca să rezolvi o anumită situație. Ce ți-am spus? Ce vine că într-un viitor apropiat avem un 6 de bâte. Dragilor, vin reușite. Ceva la care tu te-ai gândit, un proiect, un plan, la care tu ai pus foarte multă atenție și foarte multă energie, va ieși pozitiv pentru tine. Îți va aduce o reușită. Dar nu este, așa cum bine vedem, e ceva ce tu încă nu știi, încă nu-ți dai seama, dar lucruri bune vin către tine. Cam din toate punctele de vedere. Ce avem noi aici? Avem un rege de cupe, un 8 de spade și un 2 de bâte. Există poate în cercul tău restrâns, există probabil o persoană mai în vârstă, dintr-un semn de apă, rac, pești sau scorpion, care cumva încearcă de fiecare dată să-ți, cum să spunem, să aplaneze anumite conflicte. În permanență încearcă să găsească acea cale de mijloc. E posibil, pentru că această carte a căzut pe poziția cum vezi tu această situație, e posibil chiar tu să împrumuți cumva aceste caracteristici ale regelui de cupe și să încerci să aplanezi pe cât posibil anumite, cum să spunem, anumite conflicte, să încerci să-ți menții calmul, încerci să fii cât mai cu măsură, cât mai înțelegător, înțelegătoare, cât mai tolerantă și cât mai diplomată, tocmai pentru a încerca să rezolvi aceste conflicte. Avem un 8 de spade. Ce pot eu să spun? Că, din păcate, tot acest efort pe care tu îl depui nu are nicio legătură cu realitatea. Poate tu în sinea ta crezi că totul se va îmbunătăți, că deciziile tale, poate așa cum sunt ele de echilibrate, cumva își vor găsi undeva un ecou. Cineva te va asculta. Dar din păcate trebuie să spun cu acest 8 de spade că nu va face decât să te blocheze pe tine, pentru că realitatea este cu totul alta. E ca și cum te-ai îmbăta cu apă rece. Apare acest 2 de bâte, un 2 de bâte care ne vorbește despre o situație familiară care te pune într-o foarte mare dilemă și care te va face să ieși din zona ta de confort, te va face să iei acțiune. E posibil să nu-ți lipsească nimic din punctul ăsta de vedere material sau profesional, dar poate să-ți lipsească exact de ce ai tu nevoie cel mai mult. Și să-ți dai seama poate că parcă nu te mai împlinește aceste lucruri terenale. Ce pot eu să spun ca și concluzie finală la această lectură? Avem lumea. Așa că, dragilor, cei care ați rezonat cu această lectură, o etapă, un capitol din viața voastră se va schimba. Și se va schimba într-o manieră foarte radicală.
Lumea vorbește poate de o călătorie foarte lungă, vorbește de reușite, dar în același timp ne vorbește de o închidere definitivă a unei etape din viața ta. Unii poate au contact cu străinătatea, alții poate se gândesc să se mute poate de foarte departe de locul în care sunteți acum. Cert este că se va face o schimbare, se va face o încheiere de ciclu, de etapă din viața ta. Posibil ca cineva să te gândească de foarte departe, sau cel puțin destul de departe, și aș spune că într-un viitor lucrurile vor căpăta o nouă nuanță, vor veni noi începuturi în care tu te vei simți poate iubit, iubită, protejat, protejată. E posibil ca unii dintre voi să cunoașteți pe cineva care va avea un rol important în viața voastră. Și e posibil într-adevăr să fie dintr-o altă țară sau, cum am mai spus, la distanță. E posibil de asemenea să iei decizia să te muți în alt loc pentru a sta poate cu cineva sau nu care pe tine te interesează. Haideți să vedem ce mesaj are Universul pentru voi, dragilor, din Balanță. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Zodia Balanță. O lectură cu o încărcătură foarte profundă. Haideți să vedem ce ne spune Universul, ce mesaj are pentru voi, dragilor. Și ne spune așa: atunci când tu ții cu dinții de trecut, nu faci altceva decât să stopezi, să te oprești și să nu poți să trăiești prezentul. Dă drumul oricăror răni sau griji sau regrete. Începi să trăiești acum și aici. Iartă-te pe tine pentru ceea ce tu crezi că ai fi putut face greșit. Pentru că tu meriți acea pace interioară, așa că dă-le drumul. Un mesaj la fel de profund ca și întreaga lectură. Este un mesaj foarte simplu, parcă nici nu are sens să-l mai dezvolt. Este un îndemn de a încerca să lași ceea ce nu-ți mai folosește, ceea ce nu-ți mai face bine în trecut. Lasă-l trecutul acolo unde e, pentru că nu are nimic nou de spus, iar tu trăiește prezentul. Da? Prezentul de azi va fi trecutul de mâine, iar ziua de mâine va fi prezentul de azi. Așa că trăiește prezentul. Lasă acele vechi răni să se vindece, lasă acele griji, acele regrete și începi să trăiești acum și aici. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Cum am mai spus, simt o energie așa foarte profundă și simt să spun că există cineva dintre voi care poate în acest moment simte o ușurare. Eu vă doresc din suflet să încercați să vedeți exact ceea ce vă lipsește în viața voastră. Să încercați să realizați că nu avem o viață pentru a face bani, nu avem o viață pentru a avea o viață profesională de succes, nu avem o viață pentru a iubi, avem o singură viață în care trebuie să îmbinăm câte un pic din fiecare. Așa că, dragilor, urându-vă tot ce e mai bun, urându-vă multe binecuvântări, mult curaj și multă determinare și, cum să nu, multă energie pozitivă, până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor.